Trei bărbați cu vârste cuprinse între 29 și 46 de ani au intrat în gospodăria unui localnic, acesta anunțând poliția. Oamenii legii au mers la fața locului și au întocmit dosar penal celor trei bărbați pentru săvârșirea infracțiunii de violare de domiciliu. Din cadrul secției 6 Poliție Rurală Târgu Cărbunești au fost sesizați prin apelul 112 de către un bărbat de 46 de ani din comuna Ninoasa, cu privire la faptul că trei bărbați cu vârste cuprinse între 29 și 46 de ani din comuna Ninoasa au pătruns în curtea locuinței sale. Din cercetările efectuate de polițiști a ieșit faptul că cei trei bărbați, pe fondul unor conflicte mai vechi, ar fi pătruns în curtea locuinței reclamantului, fără ca acesta să fie de acord. În cauză s-a întocmit dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de violare de domiciliu. Polițiștii au luat și măsura sancționării contravenționale față de cei trei bărbați cu câte 2000 de lei fiecare, pentru că nu aveau declarații pe proprie răspundere care să justifice ieșirea din case.